Salutare, eu sunt Robert și astăzi o să vă arăt cum să legăm un model de șireturi la Adidas. Uitați, luăm aceste două capete de la șireturi, luăm un capăt, îl trecem pe aici prin prima găurice, tragem de el, îl luăm și pe celălalt, tot la fel îl băgăm pe aici, prin prima gaură, tragem, îl luăm de aici, tragem de acesta, tragem și de asta. Așa. Prima dată o să-l băgăm aici. Vedeți, în a treia gaură. Scoatem, așa, și îl luăm și îl trecem pe partea asta, dar să fie tot în a treia gaură. Vedeți, așa. Capul acela am terminat. Apoi luăm capul următor, îl trecem pe aici, pe de jos, ușor, tragem de el și tot ca pasul următor. Îl băgăm pe aici. Frumos. Așa. Acum aici eu nu o să mai continui, o să-i fac direct un X. Deci așa vine. Ăsta îl băgăm pe de jos de șiretul ăsta, îl băgăm pe aici. Tragem, s-a format un X și la ăsta la fel. Tragem, s-a format un tragem, scoatem asta și așa va arăta modelul. Eu cred că v-am fost de ajutor, dați like și o să ne mai vedem data viitoare.